Hei, salutare YouTube, eu sunt... scuzați-mă, pun un pic pauză. Da, cineva vorbea peste mine. Cum se închide asta? Ghilimelele. Ghilimelele, nu știu cum se închide. Save and quit the title. Mă duc din nou, intru pe lume. Mi s-a închis de la trecută filmarea și am nebunit când s-a închis. Tot așa arată. Mă duc un pic să mă uit pe control și revin. Pa. Așa, bun, deci am revenit. Am rezolvat problema. Era penă. Mi-am dat un pic creativ pentru că mai avem un pic și murim. Ne băgăm și noi într-un coz mai retras și mâncăm. Ni se regenerează viața singură. Văd. Îmi lase foarte mult din viață. Da. Sabia mi intră prin corp. Like a boss. Așa. Nu vă spărați, îmi iau o armură de piele. Îmi iau pentru că este imposibil să dărâm taurul acesta. Și eu vreau să îl fac bucăți. Da, nu se poate cu proști ăștia care sar pe mine. Idi, ești Idi. Ah, cum mă aruncă. Mă arunci, mă, ești deștept. Mă are și o lopată în mână. Știi că e boss de boss care lopeți în mâini. Și ce ne mișcăm așa ca naiba? N-am lag. Deci ca să știți, eu n-am lag. Niciodată n-am avut lag în toată istoria mea de Minecrafter. Pune-mi o torță să nu se mai spawneze amărâții. Poc. Bun. Nu-ți bagi joc de mine, nu e nimic aici. N-am golit aură, sunt sigur de asta.